Alexander Solzhenitsyn, Arhipelagul Gulag. Capitolul 8. Legea copil, noi uităm totul. Memoria noastră nu păstrează evenimentul real, istoria, ci numai acea linie punctată stereotipă pe care au vrut să ne o întipărească în minte prin repetarea necontenită. Nu știu dacă aceasta este o particularitate a întregii umanități, dar a poporului nostru cu siguranță o particularitate supărătoare. Poate că provine din bunătate, însă este supărătoare. Ea face din noi prada mincinoșilor. Astfel, dacă nu trebuie să ținem minte nici măcar procesele judiciare publice, noi nu le ținem minte. S-a vorbit cu voce tare, s-a scris în ziare, dar nu ne-au bătut la cap până ce ni se face o găurică în creier și, deci, nu ținem minte. Nu mă refer la tineret, el nu știe, bineînțeles. Mă refer la contemporanii acelor procese. Rugați-l pe un om mediu să vă enumere procesele răsunătoare, o să-și amintească pe cel al lui Buharin și pe cel al lui Zinoviev, apoi încrețindu-și fruntea și pe cel al Partidului Industrial. Atât, alte procese deschise n-au mai fost. Ce să mai zicem atunci despre cele închise? Încă din 1918, câte tribunale nu erau anunțate cu surle și trâmbițe, când nu existau încă nici legi, nici coduri și judecătorii nu puteau să facă referiri decât la necesitățile puterii muncitorilor și țăranilor. Oare va scrie cineva vreodată istoria lor amănunțită? Însă de o mică trecere în revistă nu ne putem lipsi nici noi. Suntem totuși obligați să pipăim și în acea negură matinală, gingașă și trandafirie, câteva ruine carbonizate. În acei ani plini de dinamism, nu ruginiseră încă în teacă săbiile războiului și nici revolverele pedepsei nu se răciseră în tocurile lor. Mai târziu au născocit să ascundă execuțiile în bezna nopților și în beciuri și să tragă în ceafă. Dar în 1918, vestitul cechist din Riazan, Stelmach, împușca ziua în curte, astfel încât condamnații la moarte care așteptau să le vină rândul puteau să contemple totul de la fereastra închisorii. Atunci era în circulație un termen oficial, represiune extrajudiciară, nu pentru că nu ar fi existat tribunale, ci pentru că exista ceca. Acest puișor al cărui cioc se întărea pe zi ce trece a fost încălzit la sânul său de către Troțchi. Citat: intimidarea constituie un instrument puternic al politicii și trebuie să fii fariseu ca să nu înțelegi acest lucru. Închid citatul. Iar Zinoviev, neprevăzându-și încă sfârșitul, jubila. Citat: literele GPU, ca și literele VEK, sunt cele mai populare la scară mondială. Închid citatul. Extrajudiciară pentru că astfel era mai eficientă. Tribunalele existau și judecau și executau, dar trebuie să nu uităm că paralel cu ele și independent de ele funcționa represiunea extrajudiciară de sine stătătoare. Oare cum am putea să ne reprezentăm dimensiunile ei? M. Latis, în lucrarea sa despre activitatea ceca, ne furnizează cifre numai pentru 1 an și jumătate, 1918 și jumătate din 1919, și doar pentru 20 de gubernii din Rusia Centrală. Iată-le: împușcați de către ceca, adică fără judecată și în afara tribunalelor, 8389 de persoane, organizații contrarevoluționare descoperite, 412. Total arestați, 87.000. Această cifră pare a fi diminuată. Cu ce am putea compara pentru apreciere? În 1907, un grup de activiști pe tărâm social a editat culegerea de articole împotriva pedepsei cu moartea, unde este reprodusă lista nominală a tuturor celor condamnați la moarte, începând din 1826 până în 1906. Autorii culegerii menționează că această listă este incompletă. Această listă înregistrează 1397 de nume, de unde trebuie excluși 233 de oameni cărora li s-a comutat pedeapsa și 270 care nu au fost găsiți. Mai rămân 894 de oameni. Această cifră, pentru o perioadă de 80 de ani, este de 255 de ori mai mică decât a cechiștilor, iar aceasta nu este decât din mai puțin de jumătate de gubernii. Este adevărat că autorii culegerii dau și altă statistică prezumtivă, conform căreia numai în anul 1906 au fost condamnați la moarte 1310 oameni, dar poate nu toți executați, căci au fost și multe grațieri.
Asta se întâmpla tocmai în toiul mult trâmbițatei reacțiuni stolpiniste, referitor la care se mai citează o cifră, 950 de execuții în 6 luni. Sună sinistru, dar pentru nervii noștri căliți nici această cifră nu este impresionantă. Cifrele cechiste recalculate pentru o jumătate de an ne dau oricum de 3 ori mai mult și asta numai în 20 de gubernii, nepunând la socoteală judecătoriile și tot felul de tribunale. Dar instanțele judecătorești? Bineînțeles, la o lună după Revoluția din octombrie au fost create și instanțele judecătorești. În primul rând, judecătoriile populare, alese în mod liber de către muncitori și țărani, însă cu condiția ca judecătorii să aibă neapărat vechime politică în organizațiile proletare ale partidului și după o verificare prealabilă amănânțită că pretendenții corespund funcției în care vor fi numiți. Verificare efectuată de comitetele executive ale sovietelor raionale, de care puteau fi convocați în orice moment. Foarte curând însă, judecătorii populare au început să nu mai fie aleși în mod public, ci să fie numiți de comitetele executive ale sovietelor, ceea ce înseamnă același lucru deoarece, cum se știe, sovietele exprimă interesele maselor muncitoare. În al doilea rând, ba chiar încă o dată în primul rând, prin același decret din 24 noiembrie 1917, au fost constituite tribunalele revoluționare ale muncitorilor și țăranilor, începând cu cele de clasă și județene. Acestea au fost concepute ca organe ale dictaturii proletariatului și nu știu cum s-a întâmplat, dar tribunalele revoluționare au apărut într-o clipă pretutindeni, în timp ce judecătoriile populare, multe luni după aceea, nu apăruseră încă, mai ales în colțurile de țară îndepărtate, uitate de lume. Astfel, tribunalele revoluționare și-au asumat toate procesele, inclusiv cele penale. Dar să nu ne alarmăm, fiindcă diferența dintre judecătoriile populare și tribunale nu era prea mare. Când mai târziu, în 1919, se vor pune bazele dreptului penal al RSFSR, acolo caracterizarea lor va fi aproape identică. Nici unele, nici altele nu au limite în aplicarea pedepselor și unele și celelalte trebuie să aibă necondiționat mâinile legate. Legea nu stabilește niciun fel de sancțiuni represive și instanțele au libertatea deplină în alegerea lor, dreptul nelimitat de a le aplica. Judecătoria populară, ca și tribunalul revoluționar, se călăuzește numai după spiritul de dreptate revoluționar, după conștiința revoluționară. Sentințele și ale unora și ale celorlalte sunt definitive și nu pot fi atacate în nicio instanță. Judecătoriile populare, ca și tribunalele revoluționare, nu sunt legate în activitatea lor de niciun fel de condiții formale, unicul criteriu de apreciere fiind gradul prejudiciului pe care faptele inculpatului l-au adus intereselor luptei revoluționare. Verdictul este determinat de oportunitatea în interesele apărării și a construcției muncitorești. La început, tribunalele revoluționare aveau chiar și asesori, desemnați de sovietele locale, dar pe urmă au căpătat formă mai precisă de triadă permanentă, cu condiția însă ca unul dintre membrii triadei să fie delegat de colegiul local al organului gubernial al CECA și astfel se realiza la toate nivelele o coeziune vie între tribunalele revoluționare și CECA. La 4 mai 1918 a fost emis decretul privind crearea Tribunalului Revoluționar Suprem de pe lângă Comitetul Executiv Central din Rusia și atunci s-a considerat că prin aceasta lua sfârșit operația de organizare a sistemului judecătoresc. Dar cât de departe era încă până acolo? S-a dovedit că pentru susținerea activității căilor ferate este necesar să se creeze sistemul unic pentru întreaga țară al tribunalelor revoluționare ale căilor ferate. Apții sistemului unic al tribunalelor revoluționare ale trupelor de pază internă. În 1918 toate aceste sisteme acționau în bună înțelegere, nelăsând pe teritoriul RSFSR nicio șansă crimei și delictului împotriva luptei revoluționare a maselor. Totuși ochiul vigilent al tovarășului Troțchi a observat o imperfecțiune a acestei plenitudini și la 14 octombrie 1918 el a semnat ordinul privind organizarea noului sistem al tribunalelor militare revoluționare. Absorbit cu totul de grijile Consiliului Militar Revoluționar al Republicii și de salvarea Republicii de inamicii externi,
Acest conducător și inspirator al nostru n-a adăugat și o elaborare mai amănunțită a proiectului său. În schimb, l-a ales cum nu se poate mai bine pe președintele Tribunalului Militar Revoluționar Central al Republicii, în persoana tovarășului Danișevski, care nu doar că a creat în mod strălucit și a dezvoltat întregul sistem acestor tribunale noi, dar a scris și o argumentare teoretică a lor în formă de broșură separată. Un exemplar al broșurii s-a păstrat printr-o minune și a ajuns în mâinile noastre. Este drept că pe broșură este aplicată parafa secret, însă nu pentru că au trecut atâția ani, poate voi fi iertat că am divulgat câte ceva din ea. La scurtă vreme după octombrie, în spiritul lozincilor lui, și așa cum se stabilise în armată încă din februarie, se presupunea că în Armata Roșie vor funcționa tribunalele de regiment și de divizie, care vor fi alese, însă nu le-a fost hărăzit să delecteze lumea cu activitatea lor. Curând s-a renunțat la ele. Oricum pretutindeni apăreau cu de la sine putere curți marțiale, troici, apoi acționau, împușcau, de sine stătător, organele contrainformațiilor, predecesorii secțiilor speciale. În acele momente crunte pentru Republică, atunci când tovarășul Troțchi a spus la VCIK, citez, noi, fiii clasei muncitoare, am încheiat un contract cu moartea, prin urmare și cu victoria, închid citatul, se cerea să-i determin pe toți până la unul să se ridice și să-și îndeplinească datoria. Tribunalele militare revoluționare sunt în primul rând organe de nimicire, izolare, neutralizare și terorizare a dușmanilor patriei muncitorilor și țăranilor și doar în al doilea rând sunt instanțe care stabilesc gradul de culpabilitate al subiectului respectiv. Tribunalele militare revoluționare au un caracter și mai extraordinar decât tribunalele revoluționare, care au pătruns cu repeziciune în sistemul general armonios al instanțelor judecătorești populare. Oare e cu putință și mai extraordinar? Îți stă inima în loc, la început nici nu-ți vine să crezi ce poate fi mai extraordinar decât tribunalul revoluționar. Liderul lor emerit, curatorul multor condamnări din acei ani, ne lămurește. Alături de organele judiciare trebuie să existe organele, dacă vreți, de represiune judiciară. Acum cititorul realizează deosebirea. Pe de o parte CECA, represiunea extrajudiciară, pe de altă parte tribunalul revoluționar, foarte simplificat, extrem de neîndurător, totuși, într-o oarecare măsură parcă instanță judecătorească. Iar între ele, nu ghiciți? Între ele lipsește tocmai organul represiunii judiciare, care nu este altul decât Tribunalul Militar Revoluționar. Din prima zi a existenței lor, tribunalele militare revoluționare au fost organe de luptă ale puterii revoluționare. S-a adoptat numai decât un anumit ton și un anumit curs care nu permite nicio ezitare. A trebuit să folosim cu iscusință experiența acumulată de tribunalele revoluționare și să o dezvoltăm mai departe, și asta încă de la primele instrucțiuni, editate doar în ianuarie 1919. De asemenea, în vederea apropierii de CECA, a fost preluată și experiența ca unul dintre membrii Tribunalului Militar Revoluționar să fie numit de secția specială a frontului. Fronturile însă aveau o existență limitată, dar când ele dispăreau, nu dispăreau și tribunalele militare. Ei se instituiau în regiuni și districte pentru luptă și represiune nemijlocită în timpul răscoalelor. Tribunalele militare judecau pentru dezertarea de la muncă, dezertare care, în împrejurările date, este tot un act contrarevoluționar, la fel ca răscoala în armată împotriva muncitorilor și țăranilor. Oare cine era acela atât de numeros încât să se răscoale și împotriva muncitorilor și împotriva țăranilor? Judecau chiar și pentru atitudine grosolană față de subordonați, pentru îndeplinirea neglijentă a obligațiilor de serviciu, indolență în muncă, necunoașterea drepturilor proprii, etc., etc. Tribunalele militare revoluționare nu erau câtuși de puțin doar pentru militari, ci și pentru toți civilii care locuiau în zona frontului. Ele sunt organul luptei de clasă a poporului muncitor. Pentru a nu avea discuții la tribunalele revoluționare care acționau alături, au stabilit următoarea departajare. Indiferent cine are un caz de cercetare, acela îl și judecă. Sentința va fi de definitivă și fără drept de apel. Sentințele erau reglementate în funcție de situație.
Pe front, după victoria din Sud din primăvara anului 1920, tribunalele militare au primit directiva de a împuțina condamnările la moarte. Și, într-adevăr, în primul semestru n-au fost decât 1426, nepunând la socoteală tribunalele revoluționare, nici tribunalele căilor ferate, nici tribunalele Vohra, nici CECA, nici secțiile speciale. Să ne amintim apoi și cifra lui Stolypin, 950, care a pus capăt anarhiei asasinatelor în toată Rusia. Să ne amintim și de cei 894 de oameni în 80 de ani ai Rusiei. În vara lui 1920 a început războiul polonez și numai în iulie-august tribunalele militare revoluționare au pronunțat 1976 de condamnări la moarte prin împușcare. Tribunalele militare aveau dreptul de represiune imediată și nemijlocită a dezertorilor și a celor care făceau agitație împotriva războiului civil. Trebuiau să deosebească asasinatul de drept comun de asasinatul politic, furtul din avutul unei persoane particulare și furtul din avutul poporului. Este imposibil și ar fi absurd să se alcătuiască un cod al pedepselor, însă nu te poți lipsi de instrucțiuni și directive. Foarte adesea, tribunalele militare revoluționare sunt nevoite să acționeze în împrejurări când este greu de stabilit dacă tribunalul acționează ca atare sau pur și simplu în calitate de detașament de luptă. Deseori, activitatea tribunalului se desfășoară paralel în sala de ședințe și în stradă. Împușcarea nu poate fi socotită pedeapsă, ea este doar simpla distrugere fizică a dușmanului clasei muncitoare și poate fi aplicată în scopul intimitării, tortura, unor astfel de criminali. Pedeapsa nu este o sânda pentru culpă, nu constituie ispășirea culpei. Tribunalul face lumină în privința persoanei criminalului atât cât este cu putință pe baza felului de viață al acestuia și trecutului. În tribunalele militare, sensul dreptului de apel instituit de burghezie își pierde valabilitatea. În orânduirea sovietică nimeni nu are nevoie de această birocrație. Este absolut nepermis să se instaureze practica apelului. Nu se recunoaște dreptul de a depune cerere de recurs. Sentința trebuie pusă în aplicare aproape imediat pentru ca efectul represiunii să fie mai puternic. Este indispensabil să li se ia criminalilor orice speranță de anulare ori de schimbare a sentinței tribunalului militar revoluționar. Tribunalul este organul necesar și devotat al dictaturii proletariatului, care trebuie să conducă clasa muncitoare prin disturgerile de neînchipuit, prin oceane de sânge și lacrimi, în lumea muncii libere, a fericirii muncitorilor și a frumuseții. Am putea să mai cităm multă vreme, dar este de ajuns. Să lăsăm privirea să scormonească în acel trecut, să alunece pe hartă, cuprins atunci de flăcări, a țării, să ne închipuim acele localități umane reale care nu au fost pomenite în broșura tribunalelor. Fiecare cucerire de oraș, în timpul războiului civil, era marcată nu doar de fumul carabinelor din curtea CECA, ci și prin ședințele interminabile ale tribunalului. Și ca să primești acel glonț, nu era neapărat nevoie să fii ofițer alb, senator, moșier, călugăr, cadet, oreser. Pentru o condamnare la moarte prin împușcare, erau prea de ajuns doar niște mâini albe și moi, fără bătături. Este însă ușor de ghicit că în Ijevsk sau Votkinsk, Iaroslav sau Muron, Kozlov sau Tambov, revoltele nu au costat mai ieftin, nici mâinile noduroase și cu bătături. Ceea ce ne va mira cel mai mult în acele răuri ale represiunii extrajudiciare și al celei judiciare, dacă ele vor cădea vreodată dinaintea noastră, va fi numărul țăranilor simpli. Pentru că nenumărate au fost tulburările și răscoalele țărănești, începând din anul 1918 până în anul 1921, deși ele n-au împodobit ca ilustrații color istoria războiului civil. Nimeni nu a fotografiat și nu a filmat aceste mulțimi agitate care au pornit cu pari, furci și topoare împotriva mitralierelor, care pe urmă cu mâinile legate, 10 pentru 1, au fost aliniați în șiruri pentru a fi împușcați. Răscoala din Sapojok o țin minte doar locuitorii din Sapojok, cea din Pitelino, doar cei din Pitelino. Din aceeași lucrare a lui Lațis, tot pentru un an și jumătate în cele 20 de gubernii, aflăm și numărul răscoalelor înăbușite, 344.
Încă din 1918, răscoalele țărănești au fost calificate chiaburești, căci doar nu puteau țăranii să se răscoale împotriva puterii muncitorilor și țăranilor. Dar cum se explică faptul că de fiecare dată nu se răsculau 3 case din sat, ci satul întreg? De ce mulțimea săracilor, cu furcile și topoarele lor, nu îi ucideau pe chiaburii răsculați, ci mergeau alături de ei împotriva mitralierelor? Dar ce era mai promițător decât lozincile comitetelor săracilor? Ce era mai amenințător decât mitralierele celor de la Ceon? Și câți oameni nevinovați au fost atrași între acele pietre de moară, victime absolut întâmplătoare, a căror exterminare constituie jumătatea inevitabilă a oricărei revoluții înarmate. Iată de pildă cazul unui adept al lui Tolstoi din 1919, povestit de el însuși în zilele noastre. Când a fost declarată mobilizarea generală obligatorie în Armata Roșie, doar în gubernia Riazan, până în septembrie 1919, au fost prinși și trimiși pe front 54.697 dezertori. I.E. nu dezertase, ci refuzase deschis să facă serviciul militar din considerente religioase. A fost mobilizat forțat, iar la cazarmă nu pune mâna pe armă, nu merge la instrucție. Indignat, comisarul unității îl predă la ceca cu specificarea: nu recunoaște puterea sovietică. Interogatoriu. La masă șed 3. În fața fiecăruia se află câte un revolver tip Nagant. Citat: am mai văzut noi asemenea eroi. Odată o să cazi în genunchi. Dacă nu accepti să lupți, te împușcă pe loc. Dar I.E.V. este ferm. El nu poate să lupte. El este adeptul creștinismului liber. Cazul lui este transmis la Tribunalul Revoluționar Orășenesc din Riazan. Ședință deschisă. În sală vreo 100 de oameni. Un avocat bătrânel amabil, acuzatorul Nikolski, om cult, el de asemenea jurist cu experiență. Unul dintre asesori încearcă să se edifice cu privire la concepțiile inculpatului. Președintele tribunalului îi întrerupe și nu îi lasă să se lămurească. Se ceartă. Asesorul: dumneata nu vrei să ucizi oameni și îi convingi pe alții să facă la fel. Dar albii au început războiul, iar dumneata ne împiedici să ne apărăm. Uite, o să te trimitem la Colceac să propovăduiești acolo în violența ta. I.E.V. unde mă trimiteți, acolo mă duc. Acuzatorul: tribunalul nu trebuie să se ocupe de toate infracțiunile de drept comun, ci doar cu cele contrarevoluționare. Date fiind elementele constitutive ale delictului, cer să se transfere acest caz judecătoriei populare. Președintele: infracțiune. Ia te uită unde era apărătorul legilor. Noi nu ne călăuzim după legi, ci după conștiința noastră revoluționară. Acuzatorul: insist să se treacă cererea mea în procesul verbal. Apărătorul: sunt de acord cu acuzatorul. Cazul trebuie audiat de un tribunal obișnuit. Președintele: pe neghiobul ăsta bătrân de unde l-ați mai luat? Apărătorul: de 40 de ani lucrez ca avocat, dar nimeni nu mi-a adus o astfel de insultă. Vă rog să treceți în procesul verbal. Președintele râzând în hohote: trecem. În sală răsună râsete. Curtea se retrage pentru deliberare. Din camera de deliberare se aud strigăte de ceartă. S-au întors cu verdictul: moarte prin împușcare. În sală zgomot și vociferări de indignare. Acuzatorul: protestez împotriva sentinței și mă voi plânge la Comisariatul Justiției. Apărătorul: sunt de acord cu acuzatorul. Președintele: evacuați sala. Conducându-l pe I.E.V. la închisoare, soldații din escortă i-au zis: hei, frățioare, ce bine ar fi dacă toți ar fi ca tine. N-ar mai fi niciun război, n-ar mai fi nici albi, nici roșii. Când au ajuns la cazarmă, au convocat o adunare a ostașilor din Armata Roșie. Adunarea a condamnat sentința. Au scris un protest și l-au expediat la Moscova. 37 de zile a petrecut I.E.V. așteptând în fiecare zi moartea, urmărind cu ochii lui de la fereastră execuțiile din curtea închisorii. În sfârșit, a sosit ordinul de comutare: 15 ani de izolare cu regim sever. Un exemplu instructiv: legalitatea revoluționară în parte a învins, dar câte eforturi a trebuit să facă președintele tribunalului, câtă dezordine, câtă disciplină, câtă lipsă de conștiință. Acuzarea făcând cauza comună cu apărarea, soldații din escortă care se vâră unde nu le fierbe oala și trimit o rezoluție de protest. Nu le este deloc ușor dictaturii proletariatului și instanțelor justiției noi. Firește, nu la toate procesele întâlnești atâta dezordine, dar nici cele ca aceasta nu sunt puține.
Câți ani vor mai trebui să treacă până ce va apărea, se va contura și consolida linia necesară, până ce apărarea va face cauză comună cu procurorul și cu tribunalul, iar cu ei va face cauză comună însuși inculpatul și toate rezoluțiile maselor. Este sarcina nobilă a istoricului să studieze acest drum întins pe parcursul multor ani. Dar noi, cum să ne deplasăm în acea negură trandafirie? Pe cine să interogăm? Cei împușcați nu vor vorbi, ca de altfel nici cei împrăștiați. Și chiar dacă mai sunt în viață vreunii dintre inculpați, avocați, oameni din escortă ori spectatori, nu ni se dă permisiunea să-i căutăm. Și de bună seamă că nu poate să ne ajute decât acuzarea. Mulțumită unor binevoitori, ne-a căzut în mână un exemplar salvat de la distrugere al volumului de rechizitorii al revoluționarului frenetic, primul comisar al poporului pentru justiție, renumitul acuzator în cele mai mari procese, ulterior dușmanul înverșunat, în sfârșit demascat, al poporului, N.V. Crlenco. Și dacă totuși vrem să realizăm o trecere în revistă a proceselor publice, dacă nu rezistăm ispitei de a respira aerul tribunalelor din primii ani post-revoluționari, trebuie să izbutim să citim această carte. N.V. Crlenco, Zapiatlet, în 5 ani, 1918-1922, rechizitorii rostite la cele mai mari procese judecate la Tribunalul Revoluționar din Moscova și la Tribunalul Revoluționar Suprem. Moscova, Petrograd, 1923. N-avem altă cale, iar ceea ce lipsește și ceea ce se referă la provincie trebuie să le reconstituim în minte. Firește, am fi preferat să consultăm stenogramele acelor procese, să auzim de dincolo de mormânt vocile dramatice ale acelor primi inculpați, ale acelor primi avocați, când încă nimeni nu putea să prevadă în ce înșiruire inexorabilă totul va fi înghițit la oaltă cu aceste tribunale revoluționare. Însă, ne explică Crlenco, editarea stenogramelor ar fi incomodă dintr-o serie de considerente de ordin tehnic. Dar sunt comode rechizitoriile lui și sentințele tribunalelor, care încă de pe atunci coincideau pe deplin cu cerințele acuzatorului. Ci că arhivele Tribunalului Revoluționar din Moscova și ale Tribunalului Suprem nu erau, în 1923, câtuși de puțin în ordine. Stenogramele unei întregi serii de procese erau scrise atât de ininteligibil, încât trebuia ori să tai pagini întregi, ori să reconstitui textul din memorie. Iar o serie de procese dintre cele mai mari s-au desfășurat fără a fi stenografiate. Ciudat, condamnarea eserilor de stânga n-a fost un fleac. După februarie și octombrie, acesta era cel de-al treilea punct crucial al istoriei noastre, trecerea la sistemul partidului unic în stat, și au fost împușcați cu duiumul, dar nu s-a stenografiat nimic. Complotul militar din anul 1919 a fost lichidat de către VEK în cadrul represiunii extrajudiciare și astfel, tocmai prin aceasta, s-a demonstrat existența lui. Topim, apucă-te și povestește fluent și în ordine despre procesele judiciare din acei ani. Totuși, principiile importante le vom afla. De pildă, acuzatorul suprem ne anunță că VCIK are dreptul să se amestece în orice proces judiciar. VCIK are dreptul să grațieze și să aplice pedeapsa cu moartea nelimitat, după cum crede de cuviință. Toate acestea, explică Crlenco, deosebesc în mod avantajos sistemul nostru de teoria falsă a separării puterilor, teoria privind autonomia puterii judiciare. În discursurile rostite la tribunal, Crlenco formulează și mai deschis și mai exact obiectivele generale ale justiției sovietice, într-o vreme când tribunalul era concomitent și creator de drept și instrument al politicii. Creator de drept, pentru că 4 ani nu au existat niciun fel de coduri, cele țariste fuseseră aruncate, cele proprii nu fuseseră alcătuite. Citat. Și nimeni să nu-mi spună că justiția noastră penală trebuie să acționeze sprijinindu-se exclusiv pe normele scrise existente. Noi trăim în procesul Revoluției. Închid citatul. Citat. Tribunalul nu este acea instanță judecătorească în care trebuie să se renască subtilitățile și speculațiile juridice. Noi creăm un drept nou și norme etice noi. Închid citatul. Citat. Oricât de mult s-ar vorbi aici despre legea eternă a dreptului, a dreptății și așa mai departe, noi știm cât de scump ne-a costat. Închid citatul. Subtilitățile juridice nu sunt necesare pentru că nu trebuie să elucidezi dacă inculpatul este vinovat sau nevinovat. În prezent, conceptul de culpabilitate, acest vechi concept burghez, a fost târpit. Așadar, am auzit de la tovarășul Crlenco că Tribunalul Revoluționar
Nu este un tribunal ca toate tribunalele. Altădată o să ne spună că tribunalul în genere nu este tribunal. Citat. Tribunalul este organul luptei de clasă a muncitorilor îndreptat împotriva dușmanilor lor. Închid citatul. Și trebuie să acționeze, citat, în conformitate cu interesele Revoluției, având în vedere rezultatele cele mai de dorit pentru masele muncitorilor și țăranilor. Închid citatul. Oamenii nu sunt oameni, ci, citat, purtători determinați ai unei idei determinate. Închid citatul. Citat, oricare ar fi calitățile individuale ale inculpatului, lui îi se poate aplica un singur criteriu de apreciere, aprecierea din punctul de vedere al oportunității de clasă. Închid citatul. Adică tu poți să existi numai dacă acest lucru este oportun pentru clasa muncitoare, iar, citat, dacă această oportunitate ar cere ca sabia pedepsei să se abată asupra capetelor inculpaților, atunci niciun fel de persoasiune verbală nu ar fi de ajutor. Închid citatul. Adică argumentele avocaților, etc., citat, în justiția noastră revoluționară nu ne călăuzim după articole și nici după gradul circumstanțelor atenuante. La tribunal trebuie să pornim de la considerente de oportunitate. Închid citatul. În anii aceia se întâmpla ca niște oameni care trăiau liniștiți aflau deodată că existența lor este inoportună. Trebuie să înțelegem că nu povara celor ce a înfăptuit acuzatul apăsa asupra lui, ci ceea ce el ar putea să facă numai dacă nu va fi împușcat numai decât. Citat. Noi ne apărăm nu doar de trecut, ci și de viitor. Închid citatul. Declarațiile tovarășului Cârlenco sunt clare și generale. Ele ne reconstituie perioada aceea judiciară în tot relieful ei. Prin aurul de primăvară răzbește brusc transparența autumnală. Și poate că nu mai trebuie să frunzărim mai departe proces după proces, căci aceste declarații vor fi aplicate neabătut. Doar închizând ochii și îți închipui o mică sală de judecată în care încă nu există podoabe aurite, membrii tribunalului, iubitori de adevăr îmbrăcați în tunici simple, uscățivi, încă nu aveau obraj durdulii, iar autoritatea acuzatoare, așa îi place lui Cârlenco să-și spună, poartă un veston civil descheiat la toți nasturii și în tăietura gulerului se vede un colțișor al tricoului marinăresc. În limba rusă, acuzatorul suprem se exprimă astfel, citat, pe mine mă interesează chestiunea faptului, închid citatul. Concretizați momentul tendinței. Noi sperăm în planul analizei adevărului obiectiv. Uneori pe neașteptate fulgeră cu un dicton latinesc. Trebuie să spunem că în viitoarea evenimentelor revoluționare a absolvit două facultăți. Ceea ce îi atrage simpatia este felul cum se exprimă despre acuzații din adâncul sufletului. Ticăloși de profesie. Și nu este deloc ipocrit. Dacă nu-i place surâsul unei inculpate, el îi trântește amenințător, încă înainte de a se pronunța vreo sentință. Citat. Iar pe dumneata, cetățeană Ivanova, cu surâsul dumitale, o să te apreciem așa cum trebuie și o să găsim posibilitatea să facem astfel încât să nu mai râzi niciodată. Închid citatul. Așadar începem. Procesul ziarului Ruschie Vedomosti, buletinul rus. Acest proces, unul dintre primele și cele mai timpurii, este un proces al cuvântului. La 24 martie 1918, acest cunoscut ziar profesoral a tipărit articolul lui Savinkov din Călătorie. Ar fi fost mai bucuroși să-l înhațe pe Savinkov în persoană, dacă nu era blestemata de Călătorie, dar de unde să-l iei? Au suprimat ziarul și au târât pe banca acuzaților pe redactorul șef, P.V. Egorov, un om de vârstă foarte înaintată, și i-a cerut să explice. Cum a îndrăznit? Căci trecuseră 4 luni din era cea nouă, era timpul să se obișnuiască. Egorov se justifică naiv că acesta este articolul unui remarcabil om politic, ale cărui opinii prezintă interes general, indiferent dacă sunt sau nu împărtășite de redacție. În continuare, el nu vedea nicio calomnie în afirmația lui Savinkov, citat, să nu uităm că Lenin, Natanson and Comp au venit în Rusia prin Berlin, adică autoritățile germane i-au ajutat să se întoarcă în patrie, închid citatul. Pentru că, într-adevăr, așa a fost. Aflată în război, Germania Kaiserului l-a ajutat pe tovarășul Lenin să se întoarcă. Cârlenco exclamă că el nu va acuza ziarul de calomnie. De ce oare? Ci pentru încercarea de a influența spiritele. Dar oare îndrăznește ziarul să-și propună un astfel de obiectiv? Nu este pusă în vina ziarului nici următoarea frază a lui Savinkov. Citat.
Trebuie să fii nebun și criminal ca să susții că proletariatul internațional ne sprijină, închid citatul, pentru că el ne sprijină încă. Pentru încercarea de a influența spiritele s-a pronunțat sentința. Ziarul, editat din anul 1864, care a suportat reacțiunile cele mai incredibile, Uvarov, Pobedonosțev, Tolâpin, Caso și alții, să fie suprimat pentru totdeauna. Redactorul Egorov a fost condamnat. E rușine să spun, ca într-o oarecare Grecie, la 3 luni de izolare cu regim sever. Nu chiar atât de rușine dacă ne gândim că nu era decât anul 1918, căci bătrânul, dacă va supraviețui, va fi întemnițat din nou și încă de câte ori. Oricât ar părea de bizar, dar în acei ani fulminanți se dădea și se primea mită cu tot atâta duioșie ca de când lumea în Rusia și apoi în Uniune. Donațiile acestea erau dirijate chiar și mai ales spre organele judiciare. Și ne sfiim să adăugăm spre CECA. Tomurile istoriei, legate între coperți roșii imprimate cu litere de aur, păstrează tăcerea, dar bătrânii care au fost martori își amintesc că, spre deosebire de perioada stalinistă, soarta arestaților politici din primii ani post-revoluționari depindea serios de mită. Era primită fără jenă și, în schimb, persoana în cauză era eliberată în mod cinstit. Și iată, Cârlenco, care timp de 5 ani nu și-a ales decât o duzină de procese, ne informează despre 2 dintre acestea. Vai, atât tribunalul din Moscova cât și tribunalul suprem, în aspirația lor spre perfecțiune, nu își alegeau drumul drept, ci deseori se înglodau în necuviință. Procesul celor 3 anchetatori penali de la Tribunalul Revoluționar din Moscova, aprilie 1918. În martie 1918 a fost arestat un anume Berițe, care făcea trafic cu lingouri de aur. Soția lui, cum se obișnuia, a început să caute calea pentru a-și răscumpăra soțul. Ea a izbutit să găsească un lanț de cunoștințe care duceau la unul dintre anchetatori. Acela a mai atras încă 2 și la întâlnirea secretă i-au cerut 250.000. După ce s-au târguit, au convenit la 60.000, dintre care jumătate predați înainte prin mijlocirea avocatului Green. Totul ar fi rămas necunoscut, cum s-a întâmplat cu sute de asemenea tranzacții, și cazul n-ar fi ajuns în letopisețul lui Cârlenco și al nostru. Dacă soția lui Berițe nu s-ar fi zgârcit cu banii, nu i-a adus lui Green decât 15.000 avans în loc de 30 și, iar acesta a fost lucrul cel mai important, dacă într-un moment de agitație și îndoială femeiască n-ar fi hotărât peste noapte că avocatul nu este om de nădejde, ducându-se dimineață la altul, Iaculov. Nu se spune cine anume, însă pe seme că Iaculov s-a hotărât să-i dea în gât pe anchetatori. Interesant în acest proces este faptul că toți martorii, începând cu soția ghinionistă, încearcă să facă depoziții în favoarea inculpaților și să minimalizeze faptele de care erau acuzați, ceea ce e imposibil la un proces politic. Cârlenco explică astfel: acest lucru se întâmplă din considerente mic-burgheze. Ei se simt străini de tribunalul nostru revoluționar. Noi îndrăznim în spirit mic-burghez să facem presupunerea: oare n-au învățat martorii să se teamă în timpul celor 6 luni de dictatura proletariatului? Căci este nevoie de mare cutezanță ca să înfuzi pe anchetatorii tribunalului revoluționar. Ce se va întâmpla cu tine până la urmă? Este interesantă și argumentația acuzatorului. Doar cu o lună în urmă, inculpații erau tovarășii lui de luptă, camarazii de arme, susținătorii lui. Erau oameni pe de-a întregul devotați intereselor Revoluției, iar unul dintre ei, Leist, era chiar un acuzator sever, capabil să arunce tunete și fulgere asupra oricui ar atenta la bazele orânduirii. Și ce să spui despre ei în prezent? Unde să cauți probe pentru a-i discredita? Da, e limpede unde, în trecutul lor. Chestionarul cu datele personale. Dacă ne vom uita mai atent la acest leist, vom afla despre el informații extrem de interesante. Suntem intrigați. Este un aventurier notoriu? Nu, dar este fiul unui profesor de la Universitatea din Moscova. Și nu un profesor oarecare, ci unul care a rezistat 20 de ani trecând prin toate reacțiunile, datorită faptului că nu-l interesa activitatea politică. Atunci de ce să ne mirăm de fățărnicia fiului său? Podgaischi era fiul unui funcționar din justiție, cu siguranță membru al sutelor negre. Altfel, cum ar fi reușit să lucreze 20 de ani în cadrul organelor judiciare?
iar odrasla lui se pregătea și el pentru cariera judiciară. Dar a venit Revoluția și el s-a aciuat la Tribunalul Revoluționar. Ceea ce până mai ieri părea nobil și frumos, astăzi arăta dezgustător. Cel mai ticălos dintre toți era firește Gugel. Fusese editor și ce credeți că propunea muncitorilor și țăranilor drept hrană spirituală? El hrănea masele largi cu literatură de proastă calitate, nu cu Marx, ci cu lucrările unor profesori burghezi de renume mondial. Pe acei profesori îi vom întâlni și noi pe banca acuzaților. Cârlenco se înfurie și se miră. Ce stârpituri de oameni s-au strecurat în sânul tribunalului. Noi, de asemenea, suntem nedumeriți. Din cine sunt alcătuite tribunalele muncitorilor și țăranilor? De ce proletariatul a încredințat sarcina de a-i răpune pe dușmanii săi tocmai unor astfel de inși? În ceea ce îl privește pe avocatul Green, omul casei, la colegiul de anchetă, individul care poate elibera pe cine poftești, acesta era reprezentantul tipic al acelei specii a rasei umane pe care Marx a numit-o lipitorile orânduirii capitaliste și din care fac parte jandarmii, preoții și notarii, în afară, bineînțeles, de toți avocații. Se pare că Cârlenco nu și-a precupețit puterile cerând o sentință crudă și negruțătoare, fără a lua în considerație nuanțele individuale ale culpei. Însă veșnic vigurosul tribunal parcă fusese cuprins de un soi de moleșeală vâscoasă, de amorțeală și de-abia a băiguit anchetatorilor câte 6 luni de închisoare, iar avocatului amendă în bani. Numai recurgând la dreptul VCIK de a condamna fără limită, Cârlenco a obținut la Metropov ca anchetatorii să primească 10 ani, iar lipitoarea de avocat 5 ani și confiscarea tuturor bunurilor. Cârlenco a făcut mare vâlvă cu vigilența și era gata să-și primească titlul de tribun. Noi recunoaștem că acest proces nu putea să nu zdruncine atât în rândul maselor revoluționare de atunci, cât și în rândul cititorilor noștri de astăzi, credința în sacralitatea tribunalului și cu atât mai multă sfială să trecem la următorul proces, având în centru o instituție mai înaltă. Procesul lui Kosârev, 15 februarie 1919. F.M. Kosârev și amicii lui Libert, Rothenberg și Soloviov au lucrat înainte în Comisia de Aprovizionare a Frontului de Est, împotriva trupelor adunării constituante, înainte de Kolchak. S-a stabilit că acolo ei găseau mijloace de a primi dintr-o dată de la 70.000 la 1.000.000 de ruble, călăreau trăpași de curse, făceau chefuri cu surori de caritate. Comisia lor și-a procurat un sediu, un automobil, administratorul lor chefuia la Iar. Totuși, nu acesta este fondul chestiunii. Niciunul dintre ei nu a fost judecat pentru faptele săvârșite pe frontul de est, ba chiar li s-a iertat totul. Dar minune mare, nu trecuse mult de când comisia lor de aprovizionare fusese desființată și într-o zi, toți 4, plus Nazarenko, un fost vagabond siberian, amicul lui Kosârev, din vremea când își spășea condamnarea la ocnă ca deținut de drept comun, au primit invitația să constituie Colegiul de Revizie și Control al VECA. Iată ce reprezenta acest colegiu. Era împuternicit să verifice legalitatea acțiunilor tuturor celorlalte organe ale VECA, dreptul de a cere și examina orice dosar în orice stadiu de procedură și de a anula hotărârile tuturor celorlalte organe ale VECA, în afară numai de prezidiul VECA. Nu era deloc puțin. Cea de-a doua putere din VECA, după prezidiu, rândul al doilea după Djerski, Uritski, Peters, Lațis, Mejinski, Iagoda. Felul de viață al copărtașilor rămăsese însă cel dinainte. Ei nu umblau cu nasul pe sus și nu-și dădeau aere, împreună cu nu știu care Maximici, Lionca, Rafaelski, Mariupolski, care nu aveau nicio legătură cu organizația comunistă, aranjează în apartamentele particulare și la hotelul Savoy o ambianță luxoasă cu jocuri de cărți, banca are un fond de 1.000 de ruble, cu băuturi și cu dame. Kosârev și-a procurat mobilier scump, 70.000, și nu se dă în lături să sustragă de la VECA lingurile de argint, ceștile de argint, dar VECA de unde le are, ba chiar și pur și simplu pahare. Iată încotro, nu în direcția ideologică, se îndreaptă atenția lui, iată ce ia pentru sine de la mișcarea revoluționară. Negând acum sumele primite drept mită, acest cechist de marcă minte fără să clipească măcar
că are o moștenire de 200.000 de ruble la banca din Chicago. Această situație el evident și-o închipuie în mod real alături de Revoluția Mondială. Oare cum poți să-ți folosești acest drept suprauman de a aresta pe cine vrei și de a elibera pe cine îți convine? Evident, trebuie să ochești peștele cu icre de aur și dintre acesta, în 1918, căzuse mult în plase. Pe urmă să cauți contacte cu rudele arestaților prin mijlocirea unui om de paie. Asemenea figuri se perindă de asemenea prin fața noastră la proces. De pildă, tânăra Uspenskaya, 22 de ani, a absolvit liceul la Petersburg, însă n-a intrat la facultate. Numai decât s-a instaurat puterea sovietică și în primăvara anului 1918, Uspenskaya s-a prezentat la VECA, oferindu-și serviciile în calitate de informatoare. Ca înfățișare corespundea și au angajat-o. Referitor la turnătorie și turnători, Cârlenco face următorul comentariu pentru sine. Noi nu vedem în asta nimic rușinos. O socotim ca pe o datorie. Nu faptul în sine al muncii este rușinos. Dacă un om recunoaște că această muncă este necesară intereselor Revoluției, el trebuie să nu ezite. Însă, vai, Uspenskaya nu are un crez politic. Iată ce este groaznic. Ea spune sincer, am acceptat pentru ca să mi se plătească un anumit procentaj de fiecare caz descoperit și, în plus, să împart pe jumătate câștigul cu cineva pe care tribunalul îl trece sub tăcere, ordonându-i să nu-i spună numele. După spusele lui Cârlenco, Uspenskaya nu făcea parte din personalul VECA, ci lucra în acord. De altfel, trebuie omenește să o înțelegem, ne explică acuzatorul. Era obișnuită să cheltuiască fără să se uite la bani și ce însemnau pentru ea acei 500 de ruble prăpădiți, salariul ei de la VSNH, când o singură extorcare, să intervină pentru desigilarea prăvăliei unui negustor, îi aducea 5.000 de ruble, iar alta de la Meșcerskaya Gruz, al cărei soț fusese băgat în închisoare, 17.000. De altfel, Uspenskaya a rămas puțină vreme simplă colaboratoare secretă. După câteva luni, cu ajutorul unor cechiși de vază, era comunistă și anchetatoare penală. Totuși, încă n-am răzbit în miezul chestiunii. A.P. Meșersky era un mare industriaș. A fost arestat pentru rigiditate în tratativele economice cu guvernul sovietic. Pe soția lui, E.L., care era bănuită că ascunde bijuterii și bani, au început să o șantajeze cechiștii. Veneau chiar ei la ea acasă, prezentându-i situația soțului din ce în ce mai gravă și cerându-i sume din ce în ce mai mari pentru răscumpărare. Ajunsă la disperare, Meșcerskaya Gruz a denunțat chiar ea șantajul. Președintele tribunalului a săvârșit și el o greșeală de clasă. În loc să-l prevină pur și simplu pe tovarășul Djersky și să aranjeze totul în familie, a ordonat să îi se dea soției lui Meșersky pentru mită bancnote numerotate și să ascundă în locuința ei, după o draperie, o stenografă. Și a venit un anume Godeliuc, prieten intim cu Kosârev, pentru a se înțelege în privința prețului răscumpărării. A cerut 600.000 de ruble. Și au fost stenografiate toate referințele lui Godeliuc la Kosârev, Soloviov și alți comisari, povestirile lui despre toți cei de la CECA, cine și câte mii ia, apoi primindu-și avansul convenit, i-a amânat lui E.L. Meșcerskaya permisele de intrare la CECA, eliberate de Colegiul de Revizie și Control și semnate de Libert și Rothenberg. Acolo la CECA trebuia să continue tocmeala. Când să plece a fost demascat, pierzându-și cumpătul a mărturisit. Meșcerskaya a izbutit să meargă la Colegiul de Revizie și Control și acolo fusese deja cerut pentru verificare dosarul soțului ei. Dar dați-mi voie. Păi o astfel de demascare pătează veșmintele celeste ale CECA. Oare acest președinte al Tribunalului Revoluționar din Moscova este în toate mințile? Nu cumva își bagă nasul unde nu-i fierbe oala? Dar se pare că acesta era imperativul momentului, moment ascuns nou cu desăvârșire în faldurile istoriei noastre mărețe. Se pare că primul an de activitate CECA a produs întrucâtva o impresie de repulsie chiar și asupra Partidului Proletariatului, încă neobișnuit cu așa ceva. Trecuse doar primul an, fusese făcut doar primul pas pe drumul glorios al CECA și deja, cum scrie Cârlenco, nu prea deslușit,
A apărut o dispută între tribunal cu funcțiile lui și funcțiile extrajudiciare ale CECA, dispută care împărțea în vremea aceea partidul și raioanele muncitorești în două tabere. Așa a fost posibil ca afacerea Cosârev să fie pusă pe rol și să aibă ecou la nivelul cel mai înalt al statului. CECA trebuia salvată, salvați CECA. Soloviov roagă tribunalul să-i dea permis de intrare la închisoarea Taganka, vai, nu la Ljubljanka, ca să stea de vorbă cu Godeliuc. Tribunalul refuză. Atunci Soloviov pătrunde în celula lui Godeliuc și fără permisul tribunalului. Și să vedeți ce coincidență. Tocmai atunci Godeliuc se îmbolnăvește grav. Da, nu se poate spune că Soloviov ar fi dat dovadă de reavoință, spune Cârlenco lingușitor. Și simțim brusc că îi se apropie moartea, Godeliuc se căiește emoționat că a putut să calomnieze CECA. Cere să îi se dea hârtie și compune o declarație de negare. Nu e nimic adevărat din toate câte s-au îndrugat despre Cosârev și alți comisari ai CECA. Și tot ce a fost stenografiat de după draperie este la fel de neadevărat. O, câte subiecte! Unde este Shakespeare? Soloviov a trecut prin zid, umbre firave saltă prin celulă, Godeliuc redactează cu o mână tremurândă, iar nouă, la teatru și la cinematograf, ni se evocă anii Revoluției doar prin Varșovianca. Dar cine i-a eliberat permisele, insistă Cârlenco. Permisele pentru Meșcescaia doar n-au picat din cer. Nu. Acuzatorul nu vrea să spună că Soloviov ar avea vreun amestec, pentru că nu există probe suficiente, însă el presupune că niște cetățeni rămași în libertate, cu pufușor pe bodișor, puteau să-l trimită pe Soloviov la Taganka. Acum era momentul cel mai nimerit să fie interogați Libert și Rothenberg. Au fost chemați, dar nu s-au prezentat. Uite așa, pur și simplu, nu s-au prezentat, s-au eschivat. Atunci dați-mi voie să fie interogată Meșcerskaya. Închipuiți-vă că nici această aristocrată decăzută n-a avut curajul să se prezinte la tribunalul revoluționar. După încasarea mitei, Meșerski a fost eliberat pe chezășia lui Iaculov și împreună cu soția a fugit în Finlanda. În schimb, pe Iaculov, în preajma judecării lui Cosârev, l-au pus sub stare de arest, poate tocmai pentru acele chezășii, ori tocmai ca pe un șarpe veninos. La judecată l-au adus sub escortă ca să depună mărturie și curând, trebuie să credem, a fost împușcat. Iar Godeliu, care tractat și moare, iar Cosârev nu este vinovat cu nimic. Și nu mai poți să interoghezi pe nimeni. În schimb, ce mai martori au venit la tribunal de bunăvoie? Tovarășul Peters, vicepreședintele Veica și chiar însuși Felix Edmundovici a venit alarmat. Fața lui prelungă și aprinsă de ascet este îndreptată spre judecătorii încremeniți și el depune mărturie în apărarea nevinovatului Cosârev, în apărarea înaltelor lui calități morale, revoluționare și profesionale. Această depoziție, vai, n-a mai ajuns până la noi, însă Cârlenco relatează următoarele. Soloviov și Drjeschi au prezentat în cele mai grozave culori minunatele calități a lui Cosârev. Se poate ghici cu ușurință ce putea să spună Drjeschi. Cosârev este un cechist de fier, necruțător față de dușmani, este un tovarăș bun. Inimă fierbinte, minte lucidă, mâini curate. Și din haosul calomniei se înălța în fața noastră cavalerul de bronz Cosârev. De fapt și biografia lui îi scoate în evidență voința remarcabilă. Înainte de Revoluție a fost judecat de câteva ori, de cele mai multe ori pentru crimă. Mai întâi pentru că, intrând prin înșelăciune ca să jefuiască în locuința bătrânei Smirnova, a sugrumat-o cu propriile ei mâini. Apoi pentru încercarea de a-și ucide propriul tată și pentru uciderea unui tovarăș al acestuia cu intenția de a-i folosi actul de identitate. În celelalte cazuri, Cosârev a fost judecat pentru escrocherii și, în general, a petrecut mulți ani la ochnă. Și numai amnistiile țarului l-au mai scăpat de acolo. Aici, voci severe și drepte ale celor mai importanți cechiști l-au întrerupt pe acuzator, arătându-i că toate condamnările anterioare au fost pronunțate de organe judecătorești burghezo-moșierești și nu pot fi luate în considerație de societatea noastră nouă. Dar ce se întâmplă? De la tribuna acuzatorului Tribunalului Revoluționar, sublocotenentul, întrecând orice măsură, trântește drept răspuns o tiradă atât de greșită din punct de vedere ideologic, încât ni se pare că introducerea ei aici, în expunerea armonioasă a proceselor vremii, ar fi chiar disonantă. Citat.
Dacă în sistemul judiciar țarist exista ceva bun, în care puteam avea încredere, aceasta nu era decât curtea cu juri. În hotărârea juraților puteai întotdeauna să ai încredere. Ei săvârșeau foarte puține erori judiciare. Închei citatul. Este cu atât mai neplăcut să auzi așa ceva din gura tovarășului Cârlenco, deoarece cu 3 luni în urmă, la procesul provocatorului Roman Malinovski, favoritul lui Lenin, care, în pofida celor 4 condamnări din trecut pentru infracțiuni de drept comun, a fost cooptat în Comitetul Central și trimis în Dumă, autoritatea acuzatoare s-a situat pe o poziție de clasă ireproșabilă. Citat. Pentru noi, fiecare crimă este produsul sistemului social respectiv și, în acest sens, o condamnare de drept comun anterioară, în virtutea legilor societății capitaliste și ale epocii țariste, nu constituie în ochii noștri un fapt care așterne odată pentru totdeauna o pată de neșters. Noi cunoaștem multe exemple când în rândurile noastre s-au aflat oameni în al căror trecut se întâlneau astfel de fapte, dar noi n-am tras niciodată de aici concluzia că trebuie să îi eliminăm din mediul nostru. Omul care cunoaște principiile noastre nu se poate speria că existența unei condamnări în trecut îl amenință cu scoaterea din rândurile revoluționarilor. Închei citatul. Iată cât de părtinic știa să vorbească tovarășul Cârlenco. Însă aici, datorită raționamentului său eronat, s-a întunecat figura cavalerului Kosârev. Și în tribunal s-a creat o astfel de atmosferă, încât tovarășul Dzherski a fost nevoit să spună: pentru o clipă, m-a fulgerat ideea dacă nu cumva cetățeanul Kosârev a căzut victimă a pasiunilor politice care în ultima vreme s-au dezlănțuit în jurul Comisiei Extraordinare. Cârlenco și-a dat seama. Citat. Eu nu vreau și n-am vrut niciodată ca prezentul proces al lui Kosârev și Uspeskaya să devină procesul Ceca. Așa ceva nu numai că nu pot să vreau, ci trebuie să lupt din toate puterile împotriva acestui lucru. Închei citatul. În fruntea Comisiei Extraordinare au fost puși tovarăși cu cel mai acut spirit de răspundere, dintre cei mai cinstiți și principiali, care și-au asumat povara îndatoririi de a-i strivi pe dușmani, chiar și cu riscul de a săvârși greșeli. Pentru aceasta, Revoluția este obligată să le mulțumească. Subliniez această latură pentru ca nimeni să nu poată spune pe urmă, el a fost instrumentul unei trădări politice. Iată pe ce muchie de cuțit se afla acuzatorul suprem. Dar se vede că avea niște relații încă clandestinate, unde afla ce întorsătură vor lua lucrurile mâine. Aceasta se observă din câteva procese, chiar și din acesta. Se simțeau în aer noi tendințe la începutul anului 1919. Gata, e timpul ca Veica să fie înfrântă. Acel moment a fost splendid exprimat în articolul lui Buharin, când acesta spune că în locul spiritului revoluționar legal trebuie să se instaureze legalitatea revoluționară. Dialectică, orice îi zice, și Cârlenco lăsa să-i scape. Tribunalul revoluționar este chemat să preia locul comisiilor extraordinare. De-al minteri, el trebuie să nu fie mai puțin praznic în sensul realizării sistemului de intimidare, teroare și amenințare decât a fost comisia extraordinară. A fost? Prin urmare, el a și înmormântat-o? Dați-mi voie, dumneavoastră spuneți să preia locul, dar cu cechiștii ce se va întâmpla? Cumplite zile. Atunci este explicabil că șeful cel mare, în mantaua lungă până la călcâie, s-a grăbit să compară în calitate de martor. Dar poate că sursele dumitale, tovarășe Cârlenco, sunt false. Da, în acele zile s-a întunecat cerul deasupra Ljubljankei și cartea aceasta putea să o apuce pe un alt făgaș. Însă eu presupun că Felix cel tare ca fierul s-a dus la Vladimir Ilici să discute, să explice. Și totul s-a înseninat, deși peste 2 zile, la 17 februarie 1919, prin hotărârea specială a VCIK, Ceca a fost privată de drepturile ei juridice. E drept pentru scurtă vreme. Dacă v-a plăcut acest material și doriți să-l ascultați și pe următorul, nu uitați să apăsați butonul roșu de abonare și să activați clopoțelul pentru a primi o notificare atunci când apare un episod nou. Mi-ar plăcea să regăsesc în comentarii sugestiile voastre pentru viitoare lecturi. Prin calitatea de membru al canalului puteți beneficia de lecturi integrale ale cărților, precum și de audiția în premieră a lecturilor.
Eu sunt Alina, gazda dumneavoastră și vă mulțumesc pentru că m-ați ascultat. Pe curând!